Bună dimineața, copii! Astăzi, la activitatea de matematică, avem tema Înghetuțe așezate, după cum îți spun grupate, în care vom avea exerciții cu material individual. Invitatul nostru special fiind Regina Iarnă. Dragi copii, în activitatea de astăzi va trebui să învățăm pe Regina Iarnă să sorteze anumite obiecte în funcție de criteriul dat. Noi le vom sorta după criteriile lungime și grosime. Voi trebuie să fiți foarte atenți și să răspundeți corect. Mult succes, copii! Atenție, copii! Activitatea noastră începe! În tabelul alăturat se află câteva obiecte lungi, scurte, respectiv groase, subțiri. În prima imagine am ales o acadea groasă, iar în cea de-a doua imagine am ales o acadea subțire. În următoarea imagine avem o pereche de șosete lungi, iar în cea de-a doua imagine o pereche de șosete scurte. Regina Iarnă dorește să vadă dacă voi ști să clasificați obiectele lungi, scurte, groase sau subțiri. Aceasta ne-a adus o ghetuță fermecată, din care trebuie să extragem fiecare obiect, stabilind caracteristicile acestuia. Este lung, scurt, gros sau subțire? Dacă obiectul pe care l-am extras este scurt, îl vom așeza în ghetuța roșie. Dacă este lung, îl vom pune în ghetuța verde, iar dacă este gros, îl punem în ghetuța albastră, iar dacă este subțire, îl vom pune în ghetuța galbenă. Copiii, să nu uităm de formularea răspunsurilor în propoziții. În următoarele imagini vom compara aceste obiecte după criteriul lungimii. Am extras primele două obiecte din ghetuța fermecată. Ce vedem în cele două imagini? Foarte bine! În cele două imagini vedem două fulare. Cum este primul fular? Dar cel de-al doilea fular? Primul fular este lung, foarte bine. Deci îl vom așeza în ghetuța verde, minunat! Spre deosebire de cel de-al doilea, care este scurt, foarte bine. Deci îl vom așeza în ghetuța roșie. Am extras încă două obiecte din ghetuța fermecată. Ce observăm în cele două imagini? În cele două imagini observăm două acadele. Cum este prima acadea? Dar cea de-a doua? Haideți, copii! Prima acadea este subțire sau groasă? Subțire, foarte bine. Deci o vom așeza în ce ghetuță? În ghetuța galbenă, foarte bine. Spre deosebire de cea de-a doua acadea, care este, să vă aud pe voi acum, groasă! Felicitări! Deci o vom așeza în ghetuța albastră, minunat! Acum urmează o fișă de lucru. În această fișă de lucru avem următoarele cerințe. Prima cerință este să încercuim nuielușa lungă. Ne uităm în imaginile alăturate și căutăm nuielușa lungă. Ați găsit-o? Foarte bine! Era lângă perechea de șosete scurte. A doua cerință este: trebuie să formăm mulțimi de acadele după criteriul gros și subțire. Prima dată formăm grupa acadelelor groase, respectiv grupa acadelelor subțiri. După care încercuim grupa acadelelor groase folosind culoarea verde, iar grupa acadelelor subțiri folosind culoarea roșie. Iar în cea de-a treia cerință trebuie să colorăm perechea de șosete scurte. Ne uităm cu atenție în imaginile alăturate și o colorăm în ce culoare vreți voi. Felicitări, copii!
V-ați descurcat minunat! Ați reușit să sortați obiectele corect, iar regina iarnă este foarte fericită și mândră de voi.